participă la competiții și concursuri tocmai pentru a-și verifica nivelul și pentru a se autostimula pentru perfecționarea elementelor de dresaj pe care le realizează alături de câinele său. Acum îl aveți și pe omul rău. Este vorba de rol este jucat astăzi de Vasile Cordoș. Câinele a fost trimis să caute infractorul și să-l țină sub observație. El latră pentru a aduce la cunoștință stăpânului unde se află infractorul și nu-l va atinge pe acesta atâta timp cât nu se mișcă. Excelent! Bravo! Aici ai că la metru, că la 10, tot aceeași, dacă vine câinele bine și a venit super bine. Vasile Cordoș este și el instructor de dresaj, atestat de Asociația Kinologică Română. Și astăzi este omul cel rău. Aici înseamnă tehnica. De solo nu poți să fugi. Fixeze mâneca. Asta nu poți să zic pe el. Atâta timp când instructorul nu se mișcă, solo îl va păzi fără să-l atace. Dacă ar încerca să fugă, totul s-ar termina în următoarea fracțiune de secundă. Da, că îi face o preluare. Șovăneștii belgeni malinois sunt niște câini recunoscuți pentru istețimea lor.